Dar trebuie să-ți facem și ruții. Să ne uităm la ruți. Mai știi că ce este? Poate să circule cu ăla. Mașina nu e de asta, dar... Lasă jos. Stai că e alta. Вот așa sunt. Mai trebuie gata. 19, 20 de bucăți. Da, 20. 9 sub scaune și 11 în roate. O roată. S-ar putea să fie găsit și pe ruții de la că asta e ușoară și merge în ruții. Putem cu gata. Ia spune că nu rău de genul. Îi dau și un pic de prafă de asta. Bă, da, e de mai proastă și mai etape asta. Alo? Alo? Băi, adun?